Imun, dar nu nimic, vă rămâne. Măsurați cu atenție un volum de 100 de mililitri de apă. Ce aveți nevoie să mai pun în apă? Indicator fenolftaleină. Apa fiind acidă, fenolftaleina va rămâne incoloră. Urmează să titrăm până la apariția culorii roz. Cui mai dau fenolftaleină? Da. Puteți începe titrarea, copii. Citiți volumul de infiltrant care îl aveți în buret, ca să știți de unde ați plecat, copii. Citiți volumul ca să știți de unde ați plecat. Fiecare și-și notează în caiet. Adăugați filtrantul în picături, copii. Câte o picătură, nu mult odată. Așa, observați că la adăugarea de hidroxid începe să se coloreze soluția de analizat, proba de apă, în roz. Pe măsură ce se neutralizează, se colorează câte puțin. Când tot acidul din vasul cu apă și din paharul Erlenmeyer a fost neutralizat, soluția va rămâne roz persistent sau roșu carmin. Vouă ce vă lipsește, copii? Aveți acid, luați, pâlnia de aici, trebuie să vă dau o soluție alcalină, da? Aici așa. O apă alcalinizată. Apa, având caracter alcalin, în momentul în care adaug o picătură de fenolftaleină, soluția se colorează deja în roșu carmin sau roz persistent. Deci, ultima grupă face opusul a ceea ce faceți voi. Ei vor trebui să titreze până la decolorarea soluției. Măsurați 100 de mililitri, doar atât aveți nevoie, 100 de mililitri. Aveți voie să vorbiți, nu trebuie să stați mult, dar nu fie gălăgie, copii. Poftim, roz deodată? Nu, pentru că va fi un volum